Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou videoclip de pe acest canal. Este un canal nou. Acum am jucat cu Brawl Stars. Sper să dați like, vă rog eu la Brawl Stars. Și acum facem cu car parking și o să vă arăt mașinile mele și o să dăm mod pro cu X5. Deci aici avem un Smart. L-am tunat cam așa, așa arată. Aici cred că e foc, nu știu ce e mai ăsta. Dați like, subscribe, tot ce trebuie. Aici avem un... ce e asta? Nici asta. Nici asta. Iar asta. Și mașina asta poate fi nevoastră. Facem o deci, care scrie în comentarii eu vreau Corin. Acela are mașina asta și dacă se abonează, dacă nu e abonat, nu primește mașina. Deci trebuie să vă abonați la acest canal, să scrieți în comentarii eu care scrie primul, care scrie primul, o să-i dau mașinile desi care vă place. Deci cam astea, sunt o grămadă de mașini, cred că o să stau 5 minute și o să ia uitați și asta o dau, așa. Și fiți atenți, eu mă joc cu car parking și dacă facem la ăsta 1000, 2000 de like-uri, 2000 de like-uri, nu mai mult. 500 de like-uri. Vă arăt cum să furați contul car parking. Asta e un cont furat. Ce mașini vă place? Să scrieți în comentarii ce mașini vă place. Nu sunt fan BMW. Cine e fan BMW scrie BMW. Viața mea. Supra asta e place. E bună de drift. O să vă arăt să dau și ea. Merge. Dau la un minut. Dau și pe ăsta. Să vă abonați acolo la mascar. Mașina asta e nouă. Uite și BMW-ul ăsta îmi place. E extrem de mult. Uite la BMW-ul ăsta îmi place. BMW-ul ăsta nu știu. Și ăsta. Nissan-ul ăsta. Nissan-ul ăsta. Ăsta-l dau. Ăsta e cel mai șmecher Nissan.
dau pe modul drift. Putea să nu se aude. Asta știu exact. Patinează puțin. Credeți-mă, chiar nu se oprește. Și cam atât a fost și cu acest video. Sper să strângeți 50 de like-uri. V-am pupat, cu voi a fost Ciprian și BMW X5. Salutare, vă pup!